Cu o săptămână înainte de Paște, Mântuitorul a intrat în Ierusalim călare pe un asin, pe un măgar. După intrarea în Ierusalim, joia, are loc cina cea de taină, moment în care Mântuitorul a lăsat apostolilor Sfânta Împărtășanie. După cina cea de taină, Mântuitorul Iisus Hristos se retrage în grădina Ghetsimani și se roagă. Aici, în grădina Ghetsimani, trădătorul Iuda, unul dintre apostoli, printr-un sărutat, l-a dat pe Mântuitorul Iisus Hristos în mâna armatei romane. În această noapte, Iisus este biciuit, batjocorit, încoronat cu spini. Vinerea, după ce este supus unor pătimiri, este obligat să-și ducă crucea, apoi este răstignit alături de doi tâlhari. Este așezat apoi într-un mormânt nou. A treia zi, duminica, în ziua de Paște, a înviat. Vă îndemn să fiți buni unii cu alții, să ajungem cu bine la sărbătoarea învierii Domnului.